Bună seara, tinisis mutritori! Gine ne aflăm iara, ca de capi stămână, tu joia, di moabete armânească, di la armâna mea, media. Tora seara, dână simtu că se bălu Beligrad, Sârbii, și eu vă andămusim cu Anita Ciovici. Țin minte, nu mă avea Anita Steria. Anita, și cum părăstăsim pe frânza armâna mea media, este dascală de limba frânțească, la sculia frânțească de Belgrad, să amintă Skopje, tu că se bălă Skopje, de Republica Macedonia de Arațili, ama că calea banii o purtă awații Belgrad, vă ne spunea cum ajuns acolo, și ai lucrat știu ambasadili ale Franției din Skopje, din Belgrad, tora dar și studii doctorale, acolo la Facultatea de Filologie dit că se bălu iubânează, și din 2 ani sminăști lucrurile armânescu am dreptul de suțata Lunina. Anita, ghină ne viniști moabete armânească. Gine vă flai toți, plătătenii florii și toți care ne mutresc flora și care vă ne mutrească mai de aia când vă să aibă chiro. Serioasă. Tinii care ați mutriș și știu că sigur am mutriș andamusi de-a noastre, de la este emisii, știi că prota urhim cu întrebările ți țin de zărținile a noastre armănești, așa că te întrebăm știni, să spunem dau lucruri. Știi ficiuramii care ați vrei, de bana de ficiuramii, de cum era atunci bănește o taifă armânească, știi pe pâinea ta-i va dau lucruri. Da, din textul familia armânească, își de la partea alidatii, de la partea alidatii, ei sunt dau por diplomatii Arațului, tora, dada mea este de fapt Argelia, cu familia Joga și tatăl meu este faptul Sopilarii, năștit, cu familia Dialguțenilor. Dialguțenilor. Anita, care a spus, dai niheamă să savdă cam agini, nu știu, te avzăm niheamă cam slab. Aha. Care a spus, dai niheamă cam acusile să savdă. Ne spusești că Dada era de Argelia, de la din Antakya, de Argelia. Te avzăm niheamă agini? Da. Dada mea este fapt Argelia, cu familia Joga și acolo nizeam divara, ne jucam, era acolo Maia și Paplu, zățeam baba Chirața și pap Santa de Dosande, cum zățeam noi, cu surinea mei, tora, să nu le spun ca chimuță. Este mult mușat când este taifa hăt mari, când taifa mari, 14 cu surini de la partea de mama și 13 de la mama și 14 de la tata și gândesc cu cachim acăță. Mulță și acea mulță ne-a știi, că când eram mică aveam mulță cu surini și mulță lălăni, teti și le dau înclinăciune tuturor, din voi toți. Nu te întreagă să da rămași cu cusurini, cu plății cu surini. Da. Lipsește zicem că o adăsești aminti baba Chirața, eu știu de baba Țața, era soră cu maia mea. Da, și m-am dus și Argelia și mi hârsesc cu afla inica dubană, atunci am dat și protauara acolo și vă zic că și noi him soi. Vă să spun, da, him soi și duchesc cu mult aproape, ideea ca cu surina, ca cu surinile ți le-am tu Macedonie erați. Vă să spun o anecdotă care ți-o am spus așa ție, că când eram mică și ție, maia mea, baba, Țața, tot era și nu era pe chefi multul, era cu jali tot. Și că avea un frate, ți muri, și știu, și că avea sorsa care îți dusit Armenia și României, cum zic. Și ordina cărță, oamenii nu-ți vedea, nu ordina cu
cu Maxi ordinea cărță îngrăpsite Poșta. și, da, poșta, și cu aceiți ducea хабари. Și ea, cum așiți avză de mult, dau 3 ori, avză ca sorsa muri și ea, așa că de dau 3 ori, ea plânse pe sorsa și după aia nea un altul și dățea, nu e ațea, baba, nu e ațea șunda, altă șunda. Așa că ațea este ca una anecdotă de ațea chiro. Da. Știu că Tricură tot dor pe sorsa, așa ți băna cu dor pe sorsa ei. Și maia mea a revenit mașonoară acolo să-și vadă sora, frații, ți avea lăsată, ea ți vinea atul României de soia ei și după ți spre Inghisdeani, de andaviniră încoa, putu ducă să-și vadă soia și babațața Idia, unoară a revenit, era mult unică și țin minte andavini cu la Litoda și zvidură și atunci ca unoară. Dau ori, de andavzi de acolo, dau ori zvidură, dau li surări. Da. A patru, pasată, vedosam de cum zățeam noi ciorbi, eu era orphan din mic. Era orphan, tatăl său era vătămat, pe cale, sturnabilă, pentru ducea la zvinde ceva, nu știu ce, și tipărazul vătămară. Și după aia, dadăsa, muri după 2 ani, muri și ea, și așa că eu și sorsa, la mare, rămaseră orphan. Și era crescut tu casa ali papnita, și eu duceam noi papnita, acolo crescut papul și după aia și smătă la 18 ani cu mărtară cu baba mea, care era mama de eu, și așa. Baba era de Iuruțeni, de Bania. Bania, Cocen, da. E de Bania, e Coara, așa. Care fu legătura de apoi ați avut știni cu soia, ți-zi toate Vasilii? Prota oară, când o veni știni la nunta Scopia, așa, nu, ațerea am daua oară ți veniși, prota oară veniși Mahonia, nu știu. Ne vidzom noi de dau ori Scopia, prota, și după aia eu neșu una oară București. Și după aia aici ani cu lucrurile, mi duc și la seminar acolo și ne vidzom și... De caratine lucrezi tu sculia frânțească de Beligrad, are șaua București, Idghea, sculie frânțească, și aici găsesc că este un program ahtare îndreaptă de departamentul de crat ale Frânției, de praxi. Este una agenție care este neutru al Ministerului de Externe, de lucrurile de Xani, și cu colaborare cu Ministerul de Educație și avem una ca omologare, homologation, cum zic, homologation cu franceză, de la Ministerul de Educație al Franței și este ca una, nu știu, multe, tu Cafe Vasilie are în dau sculie franceză tu lumea tută și noi chim tu zona ale Europa Sud-Est, cum zic, de not și de dată. Da. Europa de țara zăcă, de la Roma, Italia, până la Israel. Și că România și București este mult umșată și mare și nou. Și tațea acolo țin multe seminariuri și tațea am venit și București cu scuria, numai este Ana de Noaie. Tine bitesiș? Voi zic știi partea... Da. Parțialitate a Ferdiniu, de Sofilari, de Albuțanilor, baba este de la Cucuticeanilor și papul de la
băbuțelor. Și așa că eu, Sofilari și Argelia nu era Ilia. Argelia era mai mult cu agricultura, Sofilari avea agricultura, mă așiți cu tătumii, cu afion și mai multă băhceață, știți? Avea mica oi și eu, când eram mică, o vizui patru cu lai, cum zduse cu fratele său cu oile munte, ațea, țin minte, am acunda oi, știți, zdusiră că este, Că avea miracol. da, slătărea ca mirachea. Nu știu eu zdusiră, că ei mai minte zduțea, aței de la Sofilari, zduțea câte la Bitoli, acolo, pe Istera, acolo la baba, mâncă baba. Așa, acolo și dea mai multul chiro. Ei acolo zduțea. Aței de la Argelia zduțea, când zduțea apoi, zduțea ponicva. Câte la sinurul cu vărgărie. Ponicva, eu zduse atunci, am așiții, eu eram mică și vizui cu zdusiră și cu un țâni. Și eu așiții mi îndoiam cum va să rămână, organizațiile, el va să rămână acloții vara tută. Și eu, cum tura Maia, baba, va să rămână singură doi meși, cum poate? Ama nu era singura, era tot afară, ei toți bănea de adun. Era ca una taifă, toate chiro. Ca una taifă, ca mamă. Eu nu punearisea, Sofilare nu punearisea când eram mică. Aduțere aminte multo mșati, de popâni, de bana, de ațel chiro, țitora minduiescu căniții acolo numai ta putem să o aflăm. De-apoi a crescuși, a tras și studii de literatură și limba franțească la Universitatea Cloții Tucăsăbălu Skopje, la Facultatea de Filologie, la Universitatea Kiril. Acolo învățai și română ca limba secundară, cum zic, propria era franțuzească și diploma este cu limba franțuzească, că este catedra de romanistică și noi lipsea să învățăm și alte limbi de Așa la situații este eu. Da, și învățai și română și spaniola. După aia învățai, după facultatea învățai și italiană. Lipsea să nu poți li zboresc, pot să li văsesc, am fi zburali, să știți ne că acolo și va mi am asigurat după ce învăța și limba franțească, de apoi era numai colaj de caractere și armănești. Lișor era și franțuzească, că știu armănești. Așa. Limba armănească minduiesc acolo de taifă, a cățași. Da. Što rata si pisensku ti Sofilari, acolo ți tatuniu era patru ciori și dautati și că voi și toți cusurini de la guțanilor să le slăpitrec mult înclinăciuni. Mas ne mătrească lăpidrețem înclinăciuni. Da. Eu băneam și cu niscăță cusurini de al doilea, de la tati, Scopia, mult se bănea aproape de la noi, eram și jucam când eram mici, așa că asta este ceva, nu știu, nu are vini, nu știu cum să spun, nu are multul mușat. Asta e mușutața ficiura mie, de care atunci, dar totul, știu de dunia am vărliga. Doar ne vrem cu toți, cu surini, multul ne vrem. Ții care nu ne vedem tot, n-am când nu ne vedem, tot ne hărsim. Da. Să spun, știi, sora mea. Sora ta, că știi să știm. Sora mea este Londra, ea trăsătivință dentistă. Ea depisi stomatologie Skopje și după a dus Londra.
Și dada mea, Iana, care ne mutraște tora, îi pătrec И ти cu рече мантинички. dușer, da, Așa. și Ania îi zise, și ți lipsește, îi dă dadi mi cheam curaj, haide, tora, ții ti linguești. E, sigur, avea băghine că Este miracolul, da, da, da. Tora, să nu spun că puteam întrebări cu Zori. mai mulți oameni din Sfântul familiei, lălăni, cu surini, ți care noi chim aproape, mai mulți prota oară nu i-a avut ora să zbură scărmânaște. Că noi capciori, ți care ne zbura armânește, la noi turnam pe Limba de acolo de creație. limba disculii, da. Aba eu tot n-aveam duchiari pe limba noastră, tot n-aveam, așa zi, cum să spun, awareness. Din bunica aveam... Aveai tu minduiarea, este lucrurii, aveam că minduiare, lipsește da. limba zburătă. Da, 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 da. Eu mi hrăsescu mea că de-am danăvizun prota oară, erai de toței țânii cu surienții, aveam acloții cu care puteam să mă chicăsesc cu permânești și era Zori să chicăsesc cu tiții, nu tu-ți zburăscu. Tuța Chicăsescu, Tuța Chicăsescu. Din oară. Am avut și le era cam alișora și... Da, da, da. Tuța Chicăsescu, eu știu ca Chicăsescu, Ama este, în timuța este, nu e ușor să zburască. Este altă competență, adică seara cu zburarea, dau competenții. Ahoria, de ahorie. Așa. Să nu greșim să spunem autoritorilor a noștri, care să aibă văra întrebare pe tine, să o îngrăpsească, să-mi live-ul ți dezvârteaște tora pe frânza armâna mea media și noi vale aducem aminte pe aradă toate întrebările. Anita, spuneam că BTC și aici sculii de limba franțească, scopia mea de apoi calea banii ti purtă Beligrad. Cum ajunsești Beligrad, cum ajunsești Dascaliță și ți țari care tu este zănati. Eu de prota, nu am tu minduiare, depisi limba franțuzească, teologie, depisi și de profesoara și de apliducătoare. Dar opții, da. Nu aveam pe minte cu Dascalița, nu aveam ațea, mai mult vreau să cu ică apliducătoare, ică jurnalistă. Și prota, eram, așa zi, doimești cu în revistă, nici de atunci jurnalismul nu era mult. Nici nu avea părați, nici nu avea toată, nici nu avea ceva, cum să spun, nu ni se aresi acel nivel de jurnalism. Dar te așteptai tine, vai. Da, da. Și zi de acolo, și apoi cât ai cu atribuțeri consecutive, aceea este cu atribuțeri când doare Aldamusi. Când îți zburaște în altă limbă și lipsește alanță să-i găsească o limba de creat. Da, aveam mulți, că atunci închisi școlii în Iugoslavia, aveam mulți jurnaliști și eu aveam colaborare cu Institutul Franțuzescu de acolo, atunci era Centrul de Cultură Franțuzească și de acolo ne vedeam mulți care lucruri să apreduc. Amația era freelance, nu era ca lucruri, are lucru, după nu are. Mai era o bună experiență. Lucram și la un film ca apliducătoare, la un film care a avut și cum să cu tini la Veneția, la Festivalul de Veneția, este Before the Rain, Înainte de Ploaia, care este una coproducție cu Franții și cu Macedonia de Nord și cu Americii. Și acel film este unul din mai bunele filme cu lumii și care se dă studii la Academie de Film cu acel film ca un exemplu de bun film. Și aceea era una mare experiență pe mine. Cu jurnaliști și cu lucrai mai mult și la organizații umanitare, cu asistența refugiați, cu Cruța Roșie, cu
de Geneva, cu Hospitals Without Borders, și după aia lucrai și la ambasada, după aia lăsai lucrul la ambasada, mi duci Белград с tineret. Așa că Da. Și după aia mărcarea luai alații la ambasada, că tricul de la ambasada cu ambasada alații, ne dădea așa un contract, nu era era pe scurtul chiro, nu era pe mai lungul chiro. Și așa ți agrai 3 ori de 6 mesi și după aia au avut și Hilu. Danilo, Ciorlu. Danilo, da. Este studentul. După aia rămași niheam cu Hilu acasă și după aia la scuria franțuzească, că vreau să lucrez. Cu limba franțuzească nu are mult lucru, nu are multe opții, că eu să am lucru. Și tot cel chiro era și criza, așa că aveam bună recomandare de la ambasadă și mi luară la scurie. Cum ajunsești și ne spusești cum ajunsești dar da scală, am ți țari hari mult, tu este zânati. Care sunt toate lucruri ți țari să scalița? Yeah. Era greu că eu nu vreau scalița. Știți, că eu livoi ciorli multul. Când vești la scalița, tine lipsește să dar disciplina pe clasă. Și asta pe mine acel lucru n-ai mai greu. Disciplina. Toate alte lucruri, mâncarea, toate alte lucruri, sunt pe mine, ok, am disciplina că eu multul livoi ciorli și nu am acea autoritate naturală. Și le acați pe altă cale, să-mi ascultă. Ți ilichi sunt ufciorii, ți era sculi. Primară. Sunt mult uniți. Da. Cât mai mică ilichi, mai greu este. Mazori este. Mai greu lucru este, da. Este tot la lor contactul cu partea asta de sculii și lipsește și nu s-a spară multul. Și nu sunt autonomii, cum te lucrezi și ordează, nu autonomii cu motorica. Motrică, de minarea mâinilor. Da. Că sunt și de acasă multul și de acasă au activități, toate sunt asistate. Peste eu duc, au vără instructor de piano, instructor de, nu știu, de violină, instructor de, știu eu, basket. Și tot sunt lucruri, activități și sunt cu reguli. Și m-aș lipsește să ascultă și nu lipsește să se îndoiască multul. Și așa că nu sunt așa deșteptați multul, sunt da. Ok, care să-i bazi tu în contextul nou, va chleasti mazorii, se alașa tu fără să-i comandăsească vără, va lăhi bă va mazori. Da. După aia, că nu ies în afară ca noi când eram miți, să joacă, să alagă, și când vin la sculii, vor să adară acel lucru, vor să zburască, vor să alagă, vor să scoală, să strângă pe casă. Și așa țin. Lor, că sculia este, ea dau acasă. Bă, și frot acasă la este sculia. Multe ori ne zic și mama. Și după să duc iescu, nu. De care sunt ahătniți, este taki găserie și gândesc cu ea, că este mușat pentru Sony. Da, mult mușat. Asta mai este greu. Cum zisim, tu ahurhită, spuneai de este colaborare ți-o avut cu alte sculii de alte văsilii. Te-ai dus aveam spun tine, tu alte văsilii te-ai dus și ai văzut cum îți duc nintea este sculii de limba franțească, care poți să spui titlurile de programe aveți cu actări sculii și care asibă vreo loc te aresi mult și câțe. Aveți
colaborare. Acele clase de colegi și de gimnazii duc. Ca exemplu, sunt Atina, sunt un sistem de jocuri olimpice a zonei la care vin și dusiră de care era la mine când era miță, mătură sunt una mare și ei dusiră Atena acolo și juca cu sport, cu alugari, cu atletica. Are multe programe, mai mulți nu duc așa la alte Vasilii. Avem excursii pe răzbusiră Londra cu un program de colaborare Londra Dusiră de la liceu, de la gimnazie. Avem pe clasele de liceu. Yeah. Vă răsculi, ți s-a resit molto? Tu ai este creatori, te-ai dus? Vă răsculi? Da, vă spun, eu mi duc Roma la seminar. Mi duc Roma, Torino, mi-am dus Istanbul, mi-am dus Atena la liceu franco-elenic, Sofia și Milano. Și în 7 sunt, toate sunt în 7 sculii, a voastră, București, n-ai m-am 7, cam am 7 este. Aveți și teatru. Acolo avem și un seminar de activități de teatru, când eram această oară de soli, lucram cu teatru. Așa că s-a dat seminarul și la noi, nu la Sculia, la un hotel, le adună toți și la hotelul s-a dat seminar. Milano este în 7 sculii și mari. Da. Buni sunt toți. Tora și noi le schimb tu proiectul, să dăm un sculii mari ca tu mi cheamă tu mai multe căsuri care sunt tot una stradă la un mult bun cartier la Oață de Udă și ne lipsește una construcție mare cu sala de sport. Se bătuți tu ideal loc. Tot când toată apază, eu lipsește și noi să dăm un nou sculii, nou. Tu experiența ta o de dascală duchiși cum s-a lăxi darea mai largu așteriei cât ficiuriți, minduiesc cum am multul la chirul ăsta de Sonia, s-a lăxit ceva mult pe partea asta digitală. Cum vă este? Este multul personal, noi avem mare, cum zic, libertate cu pedagogii, zicându-le băgăm tu programa țării publicițești și învățăm cu piciorii, cum valorăm acel lucru, este a noastră, cum să zic, putem să alegem metodele. Eu escu cu acele metode digitale, folosesc cu nu am nica împisită cu GPT, a dar experimente mică cu GPT. Am folosesc de când era corona, eram pe Classroom și eu de atunci mică lucrez pe Classroom, le bag multe lucruri pe Classroom și așa ușor au legătura cu sculia și acasă. Multe lucruri le pot și se le învață de acasă. Da. Mi se păru că tine ca tascala ai multe lucruri și în afară de sculie, de ții avem zburât în noi. Tot ne spuneai că ai ceva de să alingi pe un site, nu știu, ți băgați acolo moabeți, notele a ficiuriților, ție. Da, notele sunt, avem platforme cât îți vrei. Tora weekendul ți trecu, le vrem notele, da. Are câte 100 de note pe capul ușor. Așa că ți trăinești, naș. Și ca pe trei. În afară din note, pe acele platforme alinați și alte turli de lucruri?
tini ca dascala lin și altituri de lucri, nu. Uh, avem, dar nu sunt avem lucruri, da, fără să nu le Să nu spunem tuti. ghisesc. Da. Are multe lucruri, da. Acel lucru de dascai nu este mult utilizat, nici cu plata, nici tu ca status, așa zi tu duneau. Am avut așa în Vârliga, de ți-am zburăte cu mai mulți dascali. Ziceau că le se pare că aza a ficiurisilor candală este xiki ațea miraki, nu știu, motivation, cum să zicem tu altă limbă, tu engleză. Tini duchiș are tu lucru și cara să-l duchiș, ținem tu ești că lipsește adrarii, ta să lăsați catastrophe. Motivație pe învățare? Miraki știi învățare, știi sculii pentru Sony. Aha. Tora Duneaua să lăxește, societatea să lăxește, asculia armânii ivia tu organizația ei. Și eu visticesc ca să putem să-i motivăm, lipsește să lăxim sistemul de educație. Lipsește sistemul care se adaptează cu noile generații, noile piciorii au alte așteptări de la sculia de azi. Cu fiorul meu, eu duc la facultate, am paralela, dar și educația online cu una universitate din Statele Americii. Da. Și aceea se duce mult mai ușor și are mult mai mare motivație cu acel mod de învățare. Lui se udisește ca magini. Da. A este facultatea de relație UVA, se udisește, dar psihologie cu economie. Adică toate sunt marketing și toate sunt human resources, care lucruri. Și economie cu ca statistica, ca poți zic economie, el va fi economist, numai cu psihologie. Și multul se dedisește acel lucru. Cu examenele, cu cum îți duci învățarea, mult mai natural îi se duce acea învățare online. Avem, nu este una întrebare, este, zicem așa, una de mândare de la Chira Manțu. Ne spune că scârsește că vedem că avem actări ambițați armâni, știm că Anita are educare armânească și avem nădii că vă poate să ajute cu idei cum să lucrăm și a noastră limbă. Da. Va să zburăm știi să lucruri, nici cam amânat. Diți lucru da știi ca dascală până tora, ți strategii duchiș că are imiși cam buni, are rezultate cam buni. Cum lipsește să iei ficiuriții ca să... În paralela, ca exemplu, în menitul clasa nu am aș ficiori de frății, am în 2 ficiori și trei ficiori care știu limba frățurească ca de acasă, de un părinte, și tu țealanță la iastin ca sunt alofoni, când vine rău, era alofon și ora închisescu să zburască, i că la iasti ca limba în doilea, ca o limbă grădinică și o avițară cu grădinița și ora duc mai largă. Da, tot mai larg. Și situația asta tare că sunt ca mamuță de tu sărghii, de tu deoa. Și la ei natural să zburască
așa ți-am să tu limba sărbească. Și ora lipsește eu, care să lipsa să dar un ambientul de francofonie, tu actari una, da. Și paralela este și cu armana mea, doar toți noi care avem una altă limbă ține natural, limba cu care avem adrată limba kratlu iubenam, se adrată ca prota limba, doar să nu arădem ca nu iașiți timini, astea iașiți și știu ca timulți astea iașiți. Și doar cum să adrăm un ambient, ca să zburăm noi toți armănești. Ți-a lipsește, eu atâți adar mi sunt în lucru cu clasa, ca să avem awareness cu care limba zburește. Ca să avem niște ambichiare. Și ca pe oară lă zic, doar escu cu maniți și doar eu lă zic, ei mi zburesc cu sărbească și eu la pandăsesc cu franțuzească și iară mi spune cu sărbească și eu iară pe franțuzească. Lipsește vără să aibă cu familii care vă adară ți lucru. La noi era la licolie. Noi zburăm tu pe Mărgărește, limba de Macedonie, și el turna pe armănește și el tot nu zbura, care armănii zbura pe Macedonie și el turna pe armănește și care nu era el, care nu avea adrată ți lucru, eu nu va să găseam bine, părinții zbura armănește acasă. Dar eu era acel cu familii care spunea limba armânească că nu imaș limba să zburăși să oabză. Lipsește un site cu familie, un mamuță, care va sunați, cum zic, chipurile. Hello, armănești. Da. Cu mama Arlei, când eram, ți-ai 10 ani, aveam tu clasa ambasador al limbalei franțuzească. Da. Bună minduiare. Bună și minduiare. Ca săptămână aveam un ambasador al limbalei franțuzească și eu, ciorul, zățea, pe franțuzească. Da. Deci va cleara malișor să aproache de la unde lichea lor uneori nimic. Da, am și el, și-a tras și el awareness de eu. Că săptămâna alantă, când nu va schimba eu ambasador, el va să știe că lipsește să va să aibă tu minduiare. Minduiare, da. Bune idei. Da. Bune idei, poți să feliciti și tu actări sculi de limba armânească, da Dumnezeu să cât cam multe de oași ninti. Mașca, eu am cum zic, cu chiarica, duchica, care să eu zburăsc cu mama armânești. Cu tine, cu niscânti soțioață de la lumea. Nu am cu mulți cu care să zburăsc. Și toți aveam frică de asta, moabetica desi valea cu zboarele. Lipsa și zicem că o avem moabeta Da, care slădeala ți lucru mi-este frică să nu ne zică că ești cu naționalistă. Că oamenii, nu știu cum au minduiare, ții tora tine atât armănește, de eu. Altul lucru n-ai? Da. Anita, noi alătusim multul când minduim, ți vă zic un șalan. Da. Lipsește acel lucru ți-l duchești să fii tu geam la tău, că e bun și vezi că este bun, să lua dar. Nu lipsește minduiare, ți vă zic un șalan tu. Am ști că este aprochiare, este minduiare, este turlei de minduiare, ini va mult amânat cu bani. Da. Ventul a meu este grupul Limba Armânească pe Facebook.
eu ești cu administrator și Mândară. Trota era mult entuziastă cu acel lucru. Ved că sunt mulți oameni care vor să ne dea minte și nu am oară să tu comentarii să trec multul kilo și că tora bag multe lucruri, bag lucruri ține Arisescu, eu le ascult pe YouTube și mi Arisescu și știu că la altul grup nu le are, eu le bag alții și ața ne-este ventil la el, așa ți duchesc cu ca dar țiva, știu că nu este multul, am una chicută cu ața... Cafe chicută, aduți arăul. Și simțesc ca cu exemplu, ți-o dai cu așa ți cum te duci tu bani, cum zburăști. Urnechea ți poți siti alții, angrează multul. Și și așiții, și învățat, și cu cultura, și armână. Da, ca Pistixescu ca statusul nostru, noi nu ne vedem bine, ca care se... Ajung și la una concluzie ca fiu mamuță și tot răzbrăscut pe Macedonie din Nord, rațele, aceții ajung la un nivel mai înalt, ies de armânana. Numai atât sunt. Și aceea armânana, așa ce avem am impresie că armân oameni proști, oameni simpli, oameni ce nu știu, oameni ce... Tinitora zburăște de catastisea este tu Republica Macedonia de Aratile. Așa vezi tine catastisea. Că eu care asminduiesc cu șmalargu și tu mai multe creaturi care asmutrăscu, eu vă zic că nu este dipa și... Scopia e așa, n-avea întrebat ați... Zborăsc în general, nu voi... Ok. Știm că tu istoria și mulți armâni învățați când ați depărtare de zvârțina lor. Am atât ziua de azi avem și mulți armâni învățați și mult aproape, așadar mult Știu că outdoor am avut să dară distanță, ca ei a dară cu bani. Vai este frică să nu hibă minduiți că sunt iuvat un nivel de Messi, imanghios de Messi, care sunt aproape de mulți alți armâni care zicem că nu sunt atât ambițați. Nu schibă și el ugursiți de adun cu toți alanță. Vai că este de asta frică. Și azi zburăsc cu tățeli armâni grămosteni. Ca nu pot să zburăsc cu tățeli de Crușova, de Itului, ca ei era altă turlie. Eu azi zburăsc cu tățeli știu, ea nu știu. Care era multul cuză cu nu era pisiți de alanții de Învârliga. De Învârliga și nu mai știu de Învârliga de ți nu sunt armeni, mai și de armeni de Crușova și de Mi-a întreabă nu s-a misticat tu care nu s-a misticat. Mi-așa tu România, da vineri și bâna, zicem, Dobrogea, tu mai multe hori, aței de hoara nu știu care, nu zuțeasea de hoara nu știu care, aței... Da, are și de ațeale, da. Ațel era chicăie, ațel era curar. Nu luăm, nu dăm la ei. Nu dăm, Tora să Alexi... Și așa schirul și amâna mea. Știi, vașnica și caftă calea. Dana întreabă la litachi de prosociani, de gârții, întrebă, eu crescu Anita, noi spusim că am dat au tine crescu și tu că se bănesc. Da. Tu chi să voda este
uh, Un mătulă. cartierul, da. Și acolo avea mai mulți armâni, zăși și cusurini, avea și alți armâni. Și tu parcu, izduții dada mea, tu parcu, tora avem și ca una statuă ali Iurghița. Un agalm al Atanasiului. Da, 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 ali Iurghița. Da, da, da. A cât este armânească? Cartierul armănescu, da. Să spune că colonia armănească, da. E Atanasiu Iurghița ți avea un boații ahât a horia și ahât îmșată. Da. Știi, alumtă multu, știi, cauza armânească acolo tu Macedonia da rațilei. Anita, ca da scală, care mindește că fu mai mare la mintati ca tău? Najmanje amintati că este ați în contact cu piciorii, eu tora, asta este ca una privilegie. Să ești în contactul cu atâtea generații, eu tora am piciori care era la mine, pe clasa, care dificescu la Bocconi, cu Italia, la Sorbona, un dificește Politehnica Lozana, cu Elveții, și asta este, nu știu cum să spun. Mindește că este înșat că duchește că era știi în o parte de tațea Este calea. ca una misie, da, da. Poate nu era vocația mea, eu vreau să cu altul ceva, ca una misie, tora tu, că știți cu că dar ceva te genitorul, ca ței sunt tu oamenii de Mâine. mâini, da. Da. Este mult înșat și sigur în greaca este un lucru. Și piciorul meu de sia cloții tu sculia franțuzească, de la grădiniță până la matura, la bacalaureat. Am dat vreo 18 de ani. Da, da. Tu eta 11, tu eta de azi, când vedem că ahât multe lucruri s-a lăxiră. Care sunt oțelii, zicem, trei hări, calități, ți lipsește să aibă un dascăl? Empatie, ca prota. Ora pe armâneaște, nu știu cum vă auziți mai asta. Care? Duchiari, sul duchească geanul al întâi, zicem. Ca ciorii au Au ananghi de aici lucru. de afecțiune, cum spuneți, de duchiare. De căldură. Cum? De căldură, da. Ca multul chiro trec la sculie. Eu mi-aduc aminte, mergeam la 8-ului și la 7-ului mergeam și ne turnam la 11 de altfel. Și eram acasă, eram și singură acasă. Cu sora mea, singură acasă și tu acolo tu, cum zice, daramentul Bănam, avea inghiți de apartamenturi și toți de ideea ilichii fciori. Și noi jucam, părinții erau la lucru, noi ne jucam. Adică, ciuranii, fără, cum să spun, Fără frică, fără gailean. Fără zori, fără... Singur le aveam și toate matematicile aveam pe acasă, nu aveam profesor acasă străină. Aveam de la părință și de la soț și de la vicini, aveam acea afecțiune, cum zic, acea... Căldură, acea... luminească. Aici ușor nu au atât și dascala tora are și acel rol care nu este apricănăscută, mă. Are și acest rol. Da. Asta este prota, dar nu știu cum lipsește sibă cu chirolul de azi, lipsește sibă Lemnă de adun cu chirolul. Da. Ca multe lucruri s-au lipsesc. Și după aia treia lipsește sibă diplomată cu părinți. Asta iară îi se pare un moabeti grau, îi se pare multe zori duți azi cu s-o dus ghie, este moabeti cu părinții, că îi se pare că
tot nari ca fi un țivate zuțeari. Ora aveam cel trimestru de pisiș, le dragi și notele pe platforma și luni, marți și miercuri aveam, după clasă, aveam părinții care vinea un după lantul, da. Yeah. Și așa să spun, diplomatic. Lipsea și Să ai multă răbdare, Vaheaua, să ai multă răbdare. Ама ще липсащи со лав за чорно, ама și să spun ți Ești slab. Lipsește să știi cum să le spui lucrurile ți este slab, ca să nu pară ahăt slab. Riscând aparența sunt prea ambițios. Vor ei... Nu Voisescu, tu Bana, tu... Apciorului a lor. Da. Una zi de 8 până la 4 la sculiș, după aia activități, nu știu, piano, violină, sport și matematică acasă, profesor care vine acasă cu matematică. Și pentru Sony, acel ficiuricu chiar este educare socială. Da. Ți m-a amânat tu bană, am greacă multul. Da. Anica, cum te aprochia și acolo de lucrurile armânescu, de la suțata Lunina? Cum stați este lucru? Cum aflași de suțată? Eu vreau dinainte, Ania mi spuse, când mi vizui cu, ora va să vă aduc aminte la Livangiu, care este pe mine un om care îngreacă mult de ducheară oameni. El, părinții, tatăl meu, mama, la Coli și la Livangiu, sunt aceții mi-a duseră ducheara fermână. La Livangiu mi-a dus acolo, dragi, lipsește tine să ucași țării la Cona. Eu nu știam cum să aflu. Și știți că una oară vizui la internet site ale Lunina și îndrăpsi. Acolo avea ca una rubrică să îndrăpsi, la care nu am găsit. Și când a ieșit pe Facebook, așa că Facebook-ul are multul, și când mi legai cu tine, care ești una de protele cu care mi legai, și după tine adrași fără comentari pe Lunina, nu știu, și eu vizui și așa vizui una informație că va zină pe decal. Okay. Și că va zină la Academia de Știință la ții, să dară Liga de anul da unii cisprăvahi, acolo? Cispră, da. Atunci avea furhit această serie de conferințe la Academie, Andrepti, de Lila. Și neș acolo, așa ți singură, nu știam cana, și ascultai cu mare interes. Și după aia, că ți-ai zis cu că nu știam cană și depuneam așa pe scări și una mi are mie căță de mână, știi? Și zice, tine de eu ești, care ești, ție ești, dacă ești țărmână, asta era spomenca, voia, spomenca, tine nu știi. Deci, pe mine e scoartână de Belgrad. Haide, tora cu mine te duc la suțată. Și așa ți ia-mi louă de mână și mi duc la suțată. E câteva ori lipsește stia fără de mână ca să trebuie lucruri normale. Ne-asim cu autobusul. Și acolo era Victorița, nu știu de să știi tine, Victoria, una de Crușula. Ma tubana, este ma trecută. Ma trecută? Poate nu știu, ea știe de multul chiroșii acolo. Și spomen că era lângă ea și zice, Victorița, care este fată? Și am zis, rămâne este de Belgrad, alați. Și am întrebat, tine de eu ești și de Macedonie din nou.
Adicare armănești tine, biuești. Tare de mară. Deci, de aței de știp. Nu ești de crești. Nu dești de-a noastră. Și după aia nu-i fără ghine, ați găsi. Ama, după aia Vai să spunem că mulți de armâniți era acolo la Suțată era veniți de Crușova, Canda. Da, de Crușova și de Belița. Belița. Și ațeiții sunt de Struga, sunt de Belița și avem și de Bituri. Marțeni. Și de a noastră, știi, Him eu și Lila Cona și are una Lena cu care ne vrem multul, ama ea vine în daur, vine și la cursul care îl țineam eu un an, venea la cursul, ama ea așiți cu aței de Crușova, nu să așiți, nu... Și așiți că cu ea ne vedem așiți privat cu Lena. Așa, adică ții activități de-anda ajunsești acolo, ții activități vizuși că s-a drat la lunina și care de ale minduiești că... Nu pot zic că după țiul zășa este nu aveți, vreau zic că Nica are ațeale de afurau zvedi, ama eu eram apropiată mult din acolo. De toți. De Lila Buza, de Nadița, Elena, de toți, de Tanița. Nu pot să spun. Și ei tot, din oară, ei tot să te băgăm secretara, mă zic și eu, nu, este cu răstul cu nau. Și că ei vrea din oară, eu nu scu, eu scu, mi cheamă și ți, voi să vezi cum este terenul, mi lipsește chiro. Activitățile vizuși care să se țare sinai mai mult, ei care mintește că avut mai mare impact. Angrică mai mult. Și ațeale ți le organizăm la până la Academia de Știință și seara armănească care se dară pe YouTube, că de asta și după aia la Suțată avea și Tora are Nica care e oameni de știință care zburăsc pe teme. Nu aspect, zburăsc pe una temă. Da. Și zilele armânilor. Culturile. Culturile armânească și ațea an lădrăm tu care tu casa Seniac, tu casa Cralea Petra, cum zice la noi, multul cu bună, așa că și Suțata este cu multul bun loc, cu centru, cu... Este mult mușată. Lipsea și să spunem la viitorilor a noștri care ați ducă vărăoară acolo, să ajungă Beligrad, Suțata este armânească, mai are un apanchiu armânescu și acolo. Și ți-a dat multe lucruri mult umșate. Evident, din hăbările pe Facebook. Da. Tu chirolul când mare în Vodroșici era Suțata era legată cu IEN, cu organizația tinerilor de Europa, de cum zic, minorități. Și el aderăm spînti andamusi, IEN și așa. El lipsea și să nu agărcim să spunem și că tot Beligrad să Timiliusi pen centrul armânescu. Da. Să nu agărcim că este și este pe acel lucru, Lila Cona este cu mai mare, cum zic, a ei lipsea să se purtăm în ea acest lucru. Da. Și ea vă spună mai multe. E sigur au cântăm să ne oaspită și altul mă armânească.
Eu eram în Călisia pe Lumina la una seară de poezie. Nu pot să zic cum mă duc ei acolo. Era veniți de gății, de oameni care îngrăpsesc cu poezie, de artișii, Abzi că a trecut mult mușat atunci, toate eventul. Zburăm cam a câta curhita mobetiei, mea de andirse estații vahiau tinerii ta să zburască armânești. Tini, tu mi era ta. De care trei lucruri lipsești si bă pirifani tinerii armâni că sunt o de milete armânească. lipsește schimba ca sunt că au responsabilitate să o aducă în aminte cultura. Au este borgi să ducă aminte. Să ducă în aminte acea cultură care o vine de la tăpăni, care este una continuitate de la Imperiul Roman și de la Imperiul Bizantin. Eu nu știu desi altceva lipsește mai multul de ațea. Atora vrea să spun și un lucru, mult ne-am văzut. Mă vrea să ducească și ca un borgi nu vale hibăzorii. Este greu, borgi, da. Eu ved în iscânti lucruri ținunii Arisescu, amatora, nu știu de si este momentul de Ved una iconografie nou cu Verghina, cu Alexandru Marley și Ațeanu Iarisaști Vic. Ved una, cum să zice, chiardiri de energie, tu niscânti dileme care nu lipsește să aibă loc, ți este limba și pe dialect. Aceea este o chiardire de energie. Și una altă chiardire de energie este cum lipsește să se îngrăpsească desi cu este litere, desi cu alte litere. Îngrăpsiți-o cu toate litere. Cu toate litere. Îngrăpsiți-o cum vreți, m-așa îngrăpsiți. Acel care va să te chicăsească, va te chicăsească. Eu, cât ai să înveți o limba gățească, este greu. Am aminati, ca să înveți cât pot. Și eu pot tora să ghivăsescu, ca pe un care îngrăpsești, germanești cu literii grățești, pot să ghivăsescu. Care îți vrei un lucru, va da. Care îți nu vrei, tora aștept să vără să îngrăpsească ca cum tine vrei, ca cum tine știi. Eu știu, zăși când o închisim cu moabetea, ca manimti avea chirola socialismului, când nu avea contacte multe cu armânii din Macedonie, din Nord și din Iugoslavii și din Armănii, România, ordina cărță grăpsite poștă. Și eu știu că tatăl meu, atunci să învăța mași chirilița la noi. Eu o să spun că tati apruchea, maia mea apruchea actări cărți de venite de acolo, din Macedonia de Arațilii, și era grăpsiti cu litere chiriliții. Ama doar era rămânești. Și tati avea adrat la sculie limba rusă și liștea ațeale litere chiriliții, putea să le divăsească aceste cărți la tutarane. Deci că limba așa află calea. Și tatăl meu, știu că când eram mică, era unde țănit și știa literii latine. Și la noi ineau armânii ca să-l îngrăpsească, ei zbura și el îngrăpsea cu literii latine ca să poată armânii să îngrăpsească. Așa că
Îngrăpsiți cum vreți. Da. Um, Ca aceea este noastră limbă, care nu este standardizată, aceea este cum zic, un tihi, care ți dă libertate și este mai democratic. Da. Da, cum zise Karl Marx, cum zise Karl Marcus Gauss că armănii sunt europeni de toți europeni. mea sunt și numai democrați tu, ți mutrește îngrăpserea limbii. Ca noi și Ałații Belgrad cu Sârghii avem dau tare abecedii, una chiriliță, chirilic și latina. Limba sătească se îngrăpsește pe dauli. Și daulii se înveață la sculie. Mea, craturile au tihi, că le se înveață limba tu sculii. Asta este toleranța. Noi lipsește să folosim tehnologia asta, n-au vai cam multul și atunci vai va să închisim, care știi. Și care ar vrei cu vără să găsești să permanești pe Viber, pe WhatsApp, ai și care corect. De record. De record, Da. A dat de record și record. Audio. Care nu vrei să îngrăpsești. Ca sunt și aceții zic, că nu lipsește să îngrăpsească. Bine? Ama putem să dăm record. Și aceea este îngrăpseare, mama, audio. Anita, care vrei să spuni, dau zboară de doctorat lo țirau Horhiș și după asta să ne spui cheamă de este proiectul V-Links, când și Blinks, așa, care este Horhid de acolo, de Sârbie. Și ne spune cheamă ți are tu naete este proiectul și ți turlii de activități are dezvărtită până tora și desi are vără legătură și cu noi, cu armăni. Doctoratul la Drai, ca eu zic că ca fiind cu minduiara lui și nu poți să adapți la tu echipă. Ca hintuți, nu știu cum. Chihăiați, ca fi unul chihăie. Și eu zic, ok, eu vă să am proiectul la meu, a mea ne lipsește și tare, ca să adapți la ne lipsește și tare academic. Și că am îngrăpsit la Ałații, la facultatea de filologie și aveți multe lucruri ca doctoratul este cadrat și ție, ca are examene. Multe examene și multe îngrăpseare și așa. Toate le tricui, m-aș teza doar în 2 ani, așteaptă, lipsește coaptă schimb, da? Ațația Drai sunt interviuri cu armeni de Ałați. Istoriatul lor, cum venirea ei Belgrad, de venirea și cu care putui să o adapte germanește, o adapte germanește, cu care nu putui, o adapte limba sărbească. Limba sărbească. Și mai mult la aceții vreau să știu este limba, cum tu, familia, care o zbura, care o lăsă, de care generație o lăsarea. Care bun. Da. Și care era cățeua lăsarea, care era condiții deci era... Deci ispeti o lăsară. Da, deci ispeti de să mărfă cu sărbaica, e ca la sculii nu învățam și sărbește și... Sunt multe istorii. O așteptăm. Ca fiul are istoria lui lingvistică și libană. Da. O așteptăm, mai este teza ta,
când vas mindiește tini, că vas jeti më skostu padi. Shtora să spun da o lucriti estu proiectul Blinks, si ahurhia clotu sârbi și situri de activități are adrată. Am avut cu proiectul VLAC cu Viena, da. Și este un proiect academic care mi este adrat de lingviști de la Institutul Balcanologic la Academia de Știință și este finanțat de la Fondul de Știință a Cratului Sărbescu. Este andruput cu părazi de Cratlu de acolo. Este proiectul. Și este să vadă care sunt comunitățile, ați nu se zburaște de minorități, de naționalități, comunității cam vulnerabile de Sârbie. Și noi fiind Carmen băgați cu programul lor de cercetare și sunt și vlahi nații vlahi sunt vlahi sărbescă de Negotin Craina și se spune zona Sârbiei. Și alte sunt că la sinurul cu Croația sunt unii grupi etnice. Cam aniții grupi... Care vă zic că are mutrește este mileți care sunt camaniți, care au limba cam atu pericliu. Da, și care sunt țeale ți-a știi ca să nu chiar limba, e cultura. Așa. Da. Este un proiect interesant, mi se pare. Da. Și ea dară înregistrări și ea dară și, cum ziceți, exemples de limba, dar tu limba de acea cultură să aibă ca, cum să spun, înregistrări cu videocamera. Ca o bază de date. Da, cu dictafon și cu videocameră și cu asta. Da. Și va să dară, după aia va să îngrăpsească și articole științifice care va să fie publicate. Să fii merit. De știință. Și eu eram ca un facilitator, cum zic, ca să intră, ca să leagă Erai omul de legătură, zicem? cu comunitatea noastră. Ora este ca consultantă de limba, care va să dea transcripții acelor lucruri ți se înregistrarea. Da. În șat. Hria sanitati mă pe editora seara, ne apropiem de bitisită, care vrei să-mi spuni că zburăm de de limbi, de mileți, camaniți, cu de limbi cam atât pericliu, un supăr armănescu, de țare multu hari, ți-l ai tu vreari. Urmă armănescu, când mă cresc pe atele a voastră, așa este ca un ritual de țonii și tot eu mă întreb care este... Care vorba zic eu, care ați mă întreabă. Da, și tot este zborul humanic. Este un zbor misterios pe mine, nu știu de ei. Și este un șart și îl voi humanicul și este așa papua meu de Argelia vindea humaniți. Avea bustani. Arbori de humaniți. Și acel zbor mi-a rămas ca naima... Mizi așteptăm himaneții să iasă, toratu veară. Mizi așteptăm himaneții să iasă. Da. Nu va lămâni Tirolul. Și
Mi minduesc la țeamă care o voi cam multu, humanic, cu caș, cu păni. Un înestimat de mult ahoria, nu știu că să aibă tu vrea mulță, ama eu voi multu. Da. Și care zburând de mâncare, altă măcare, si țari hari, de partea asta armânească. Eu din măcări nu am duchit mult din măcări așa ce să fie armănești, că noi scopia du că să vă măcam cum măca toți și ațariți voi le lugursiți că armănești și că gărțești și noi le măcăm scopia. Și sunt la noastră de zona. Balcani. La piperchiță gărsiti cu caș, cu ou. Ația este must. Nu lipsește să nu o vedem pe Fără vără. ația nu se poate. Care să aibă cântic. E care să vreți să spui și altă cântare, Ghini, care e de apoi care să aibă cântic, cântic. amatora nu pot să ne... De Maria Postova, acel cucuticii, cum de se trec, cucuticii trec, calea din poli. Nu-l știu. Nu indignești tora. Nu indignești tora de care ești zborlu, am aval câftăm. Desi ini, bărbatul, hiul tău, nu știu, ți întreabă soacră să desi ini, hiul tău, și așa mult bună. Și ea cum cântă, ea are ația voață armănească. Maslu afli, cânticul pe YouTube, să ne bază linkul sum live-ul de pe Facebook, dar lo avem acolo. Am aval câftăm și noi și maslu aflăm, val băgăm. Da, val băgăm. Ațel ne-asta și cum lo cântă ea cu bața ea, a ei, ația boațe, o avea și... Afendi. Nu afendi, nu. Maile, tetele, ația boațe armănească, eu nu am. Chiar că nu eu eram la grădinița de la 6 meși. După aia ghini, mi ducea, după aia eram și mi cheam și țilânzită și un chiro, mi scânță ani, Și tânăr acasă. Nu, și teta mea, și voi să o aduc aminte, știam că... Lipsește să duci aminte. Teta mea ucea și de la ea învățai mult armânește, că ea tu ilichi de 3-4 ani mi țănu și ea mi zbura maș pe armânește. Da. Și eu întrebai, adrai un interviu cu ea, tu răvătiță mică mi cheam, adrai mi scânt interviu cu ea, o am din dictafon, și mă întrebai, eu cum, asta este una ca autoetnografie, mă întrebai, cum apândăseam eu când pe mine zburaș permanente, și batină, apândăsea pe Dicrat. mașinat, da. Și una oară mi luare acasă de la ea și eu duș eram pe rida, pe geam. Și cădea așa, vedea ploaie. Și eu zic, ploaie da. Și mama știu pusit, ți spune asta fata. Ploaie da, ți zic, ploaie da. Ața era crotul meu zbor permanește. Și după aia, mama nu știa ți zic și eu și îl întreba teta, ți spune asta ploaie da. Îmi zice, ploaie da. Ața era crotul meu zbor permanește, ama eu aveam limba de când eu eram faptă. Da. Multul am învățat și prota de la teta Ocea. Da. Câte credem și ai în plinăciuni la Iași. Și mă pituți cu surini, teti, lălăni, soți și aței cu care vreau să te întreb în plinăciuni la Zoe. Zoe este una
cu care zburăsc cu armânești, care ea are acea awareness de limba și Asta vreau să te întreb, deci ai vără un zbor de BTC, ti ați ține Mutrescu. să vă vreți toți. Eu vă să spun țațui toșe proeschi, toșe cântătorul zățeatul, tot dacă când avea concertul, zățea, voi toți, să vă vreți toți. Să nu vă pizuiesc, că armele mult spizuiesc un galant. Așa să vrem să vrem și limba armânească, Da. să o avem tot aproape de Gian. Hărioasa anitate moabeta de tora seara și am utritorilor a noștri să Cristusim, că și zură de adun cu noi și le dimândăm că vă năvidem, sigura, alantă joi, cu o altă oaspită. Noapte bună le urăm a tuturor! Hărioasă și noapte bună tuturor!